Așa începem ziua de dimineață. Bună ziua la toți. Micuțul ăsta care vrea afecțiune în continuu, vrea în brațe. Am devenit stăticul animalelor acum. Zi, Thomas. Așa. Da. Și aici este sora lui Max. Este gravidă. Vrea să doarmă cu mine în pat, ea în continuu. Ruptă de oboseală și ea. Îi las ta. Aici e micul infractor fotbalist. Cu altă pisică. Este această sălbatică care m-a lăsat să mângâi după 4 luni. Ia să vedem. Bună dimineața la toți. Sunt toți rupți de oboseală. Max e mort de oboseală. S-au jucat toată noaptea. Adăugăm puțină mâncare. Altceva la monștri aceștia care murdăresc casa în continuu. Și acum îi așteptăm. Aș vrea să iau exemplu de la pisicuțul ăsta. Are o minge și e fericit. Oamenii au atâtea lucruri și sunt nefericiți în lumea lui. Demolează un pic casa, nu contează. O simplă minge îl face cel mai fericit. Și mâncare. Mâncare și să se joace. Nimic altceva. Își ia mingea în gură de jos. Nu își pierde jucăria. Deci, lucrurile simple sunt cele mai frumoase. Arată Balachis. Ieri am adormit foarte târziu. Aici pisicuțele au distrus tot. Și vopseaua murdăresc. Câteodată intră vreuna sălbatică care mă cunoaște să sperie și rupe cortine tot ca să iasă afară. Bună dimineața, frumoșilor! Next. Next. Ela, Maxina.